Între timp a venit și Multiplus 2, cel de 10.000. Foarte bine ambarat de la băieții de la Kit of Grid. Îl vom desface și vom face un prim unboxing. Bun, deci am dus să dau jos folia destul de greu. Deci vedeți, este Multiplus 2, 48 cu 10.000 Wh pe 140 amperi, amperajul de încărcare pentru baterii. El practic duce maxim 8.000 de W, putere continuă, fără niciun fel de problemă, și are vârful de 16.000. Ia să vedem aici ce scrie. Da, bun, hai să desfacem cutia și să-l vedem la interior. Deci acesta este unboxing-ul. Pentru acest minunat inventor trebuie să mulțumim cel de la Kit of Grid pentru promoția pe care o au la ei pe site. O să vă las și link-ul și o să vedeți că au un preț excepțional. Este redus prețul, este în ofertă de altfel și chiar se merită să treceți pe Victron la Vatică. Deci, un prim lucru pe care vreau să vă atrag atenție, este foarte greu. Are 49-50 de kg, deci atenție cum îl manipulați. Deci am deschis cutia. După cum vedeți, este foarte, foarte bine asigurat. Deci nu există riscul să se întâmple ceva cu el pe perioada transportului. A fost livrat excepțional de bine. Aici avem accesoriile. În ce văd eu pe aici, asta trebuie să fie un senzor de curent pentru baterii, dacă nu mă înșel. 2 secunde să facem. Așa, să vedem. Da, este un senzor pentru baterii, pentru temperatura la baterii. Este suportul de prindere pe spate al invertorului, deci ăsta se fixează pe perete și în el se agață, invertorul se prinde ca să nu mai stai să desfaci șurubul, e o chestie foarte bună, foarte mișto. Așa, despre Victron și produsele sale, șuruburile de prindere, hai să vedem. Da, deci avem șuruburile de prindere, manualul de utilizare și cam atât. Deci acesta este Multiplus 2 pe 230 de volți. Pentru varianta trifazică vă trebuie 3 invertoare de acest gen. Nu uitați că toate produsele Victron de la Kit of Grid se află în ofertă, se află în promoție, având niște prețuri excepționale. Tocmai de aceea și eu le-am luat, pentru că altfel nici nu mă gândeam. Dar prețul chiar a fost senzațional, oferta este excelentă, vă las linkul în descrierea videoclipului. O să revin cu un nou videoclip, acesta este doar un unboxing, în momentul în care o să dăm jos EASAN-ul și o să cuplăm acest invertor de la Victron, Multiplus 2, o să-l cuplăm la un sistem fotovoltaic de 15 kW, avem câte 5 kW pe fiecare string în parte. Două stringuri se află pe un controller tot de la Victron, care l-am prezentat într-un videoclip anterior. Și cel de-al treilea string se află pe un controller mai micuț de 250 de amperi, tot de la Victron. Dar asta le găsiți pe canalul meu și le puteți vizualiza. Deci, practic, acest invertor completează kitul deja existent și funcțional, bineînțeles, și va fi un sistem integral Victron cap-coadă. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like și să mă urmăriți în continuare. Nu uitați, la Kit of Grid aveți cele mai bune prețuri în momentul de față, aveți link în descrierea videoclipului. Toate cele bune tuturor!